salvat. Am răspuns la peste 10 milioane de apeluri la 112 în 365 de zile. Dar aproape jumătate din cazuri nu au fost urgențe. Sună doar când ai nevoie de ajutor. Șansa la viață este ajutorul medical oferit la timp. Noi ne-am riscat viața când tu ne-ai chemat. Acum te chemăm și pe tine să fii alături de noi. Să salvăm viețile celor care au cu adevărat nevoie. Sună la 112 doar când ai o urgență. Doamnelor, domnilor, bună ziua! Sunteți în direct pe Antena 3 Constanța și în minutele următoare vom da startul unei noi ediții Administrație și Politică cu ceva emoții. Iată, primarul municipiului Constanța, domnul Virgil Chițac, s-a alăturat aici în platou la Antena 3 Constanța. Facem un bilanț al anului 2022 pentru municipiul nostru. Vedem exact în ce stadiu sunt proiectele aflate în implementare, dar și care este viziunea administrației locale pentru anul 2023. Facem așa o autoevaluare, dacă mi este permis acest cuvânt, în administrația locală. Dați-mi voie să-l salut și să vă invit să ne urmăriți în fața micilor ecrane, dar și live pe pagina noastră de socializare Antena 3 Constanța. Domnule primar, bună ziua și bine ați venit! Să rămână bine, v-am găsit. Scuze de întârziere. Niciun fel de problemă. Am anunțat că veți fi alături de noi și iată, se întâmplă acest lucru. Domnule primar, avem deja 2 ani de mandat și un an 2022 care a fost cum pentru dumneavoastră și pentru administrația constanțeană? Cum se anunță? Spun și eu ca americanii, complex, să nu spun complicat. Așa. Da, avem 2 ani de mandat. Nu știu dacă e cazul să facem așa un bilanț, dar putem să punctăm anumite chestiuni. Uitându-mă